Spune, Mihaela. Verde, Mihaela. Bravo! Mihaela are 6 ani și suferă de autism. Este practic prizonieră în propriul trup, fără să înțeleagă exact, mai ales la vârsta ei, ce se întâmplă. Ciudat este că mai are o soră geamănă perfect normală. Mama sa a descoperit încă de când era un bebeluș că nu se comportă la fel ca surioara ei. Din acel moment a început lupta pentru normalitate pe care și Mihaela și mama ei o duc în fiecare clipă. De la 1 an și 2 luni am observat că nu reacționează ca cealaltă și am fost cu ea la numărul 9 la București și mi-a spus că are tulburări de spectru autist. De atunci umblăm cu ea, în 3 în 3 luni ne ducem la București, ridicăm tratamentul în fiecare lună și acum după 4 luni de zile sau 3 luni, nu știu câte, am început cu ea aici. Autismul este o tulburare a creierului care interferează adesea cu abilitatea de a comunica și de a relaționa cu cei din jur. Semnele autismului se dezvoltă aproape întotdeauna înaintea împlinirii vârstei de 3 ani, deși această afecțiune este uneori diagnosticată abia mai târziu. De regulă, copiii cu autism nu au o dezvoltare normală a vorbirii și pot să pară surzi, deși testele de audiometrie sunt normale. Autismul afectează modul în care copilul percepe și procesează informația senzorială. Severitatea autismului variază. Unii au nevoie de un însoțitor în aproape toate domeniile vieților cotidiene, în timp ce alții pot fi capabili să funcționeze la un nivel foarte ridicat și pot chiar să meargă la o școală normală. Autismul are un spectru foarte larg. Vom găsi copii cu o capacitate intelectuală normală, cu o capacitate intelectuală peste medie, dar și cu o capacitate intelectuală redusă, deci vom întâlni și un retard mental la unii copii cu autism și chiar lipsa limbajului. Deci, vedeți, noastră, autismul trebuie tratat și abordat particular pe fiecare caz, pentru că niciun caz nu seamănă unul cu celălalt. Dacă sunt niște simptome caracteristice, și anume faptul că nu au contact vizual, faptul că au anumite autostimulări, își flutură degetele, își bat palmele, mersul pe vârfuri, care sunt caracteristice autismului, vom găsi la fiecare dintre copiii pe care îi avem în terapie anumite caracteristici particulare. Diagnosticarea și tratarea cât mai precoce îl poate ajuta pe copilul cu autism să se dezvolte la potențialul său maxim. Principalul obiectiv al tratamentului este îmbunătățirea capacității generale a copilului de a funcționa. Și în Alexandria există Asociația Copiilor și Adulților cu Autism, care se ocupă în momentul de față de 8 copii cu astfel de probleme. Terapia este diferită în funcție de fiecare copil, cel mai mare dintre ei având vârsta de 15 ani. Ideea de a deschide această asociație a fost în sprijinul părinților și copiilor cu autism. Am cunoscut un băiețel care a întrerupt învățământul de masă, care era ținut acasă și care acum își continuă programul de școală la asociație și nu se mai simte marginalizat, lucrează, cooperează foarte bine, își face temele conștiincios și atunci, vedeți noastră, și pentru el ca și individ, dar și pentru familie este un ajutor, pentru că încercăm să-i aducem în viața reală. În momentul de față sunt în terapie 8 copii, începând de la 2 ani și jumătate până la 15 ani. În general, părinții copiilor cu autism devin îngrijorați atunci când observă că fiul sau fiica lor nu începe să vorbească și nu răspunde sau nu interacționează ca și ceilalți copii de aceeași vârstă. Mulți se simt chiar rușinați de faptul că propriul copil are astfel de probleme, însă tratamentul la o vârstă cât mai fragedă reprezintă condiția esențială pentru reușita acestuia. Îi rog să se adreseze unui medic, să obțină un diagnostic corect, da, și după aceea să se înceapă lucru fără nicio întârziere, pentru că una este să clădești ceva și alta e să reclădești.